Ar trebui să definim întâi ce înseamnă companiile românești la actuală. Dacă ne uităm pe rezultatele ultimului an, de exemplu, dintre primii 100 de exportatori al României, 3 companii sunt cu capital românesc. Deci companiile românești, dacă mai există în forma clasică, ceea ce denumim noi companii românești. Avantajul aici, din punct de vedere al responsabilității sociale, e faptul că toate companiile multinaționale au adus cu ele și o experiență mare în acest scop, ceea ce a făcut mai ușoară implementarea și la nivelul societății românești, să spun, a aspectelor legate de CSR. Din acest punct de vedere, cred că există o deschidere tot mai mare. Sigur, în general, e perceput ca o activitate care generează cheltuire suplimentară din banii organizațiilor. Și atunci, din acest punct de vedere, la o abordare îngustă, există o anumită reticență, corelată și cu dificultățile financiare prin care trec firmele în ultimii 2 ani și perspectivele nu sunt neapărat cu mari oportunități. Dar cu siguranță, pe termen scurt sau mediu, dacă nu, și companiile românești vor fi obligate să se încadreze pe ceea ce înseamnă tendința europeană și mondială legată de CSR. Sigur, faptul că îmi desfășoară activitatea într-o universitate mă conduce la ideea că pentru orice activitate e nevoie de pregătire. Nu există niciun domeniu de activitate care se poate derula în afara dobândirii competențelor și a cunoștințelor pentru domeniul respectiv. Eu și aici. Nu cred că este unidirecțional. Nu cred că este numai nevoie de specialiști pe un singur domeniu, fie el economic sau oricare altul. Cred că e nevoie și de posturi de dezvoltare, cred că e nevoie și de abilități de comunicare, e nevoie și de oameni care să aibă abilități de natură sociologică sau psihologică în abordare. Deci cred că e o abordare pluri- sau multidisciplinară. Deci, și e și interesant. Echipele mixte întotdeauna generează o varietate de idei în care se pot selecta ideile cele mai bune. Da, ar fi o oportunitate. A existat, de fapt, în urmă cu un an, a existat o cerere la nivelul organizației studențești din cadrul universității a unui curs care să aibă legături cu dezvoltarea antreprenorială. Acum, dacă mergem pe ideea aceasta exprimată în mod clar, de nevoie simțită de studenții altor facultăți pe anumite segmente cu conotație economică, și o astfel de deschidere ar fi relevantă probabil pentru studenții din toate facultățile. Deci nu cred că e unidirecțional. Și nici nu toate, nu cred că e bine. În general, diversitatea generează oportunități mai mari și cunoaștere mai mare. Nu. La nivelul cunoștințelor pe care le am eu acum nu există astfel de cursuri. Există preocupări. Chiar urmează să... De fapt, și-a susținut deja o colegă în cadrul de management și-a susținut doctoratul pe o temă legată de responsabilitate socială. Există alți doctoranți care au astfel de preocupări, dar nu la nivel de curs cu deschidere mare. Ideea de universitate generează ideea de deschidere. Generează ideea de a răspunde nevoilor oricăror parteneri, ar fi ei din economie sau din alte sectoare, și înseamnă și o provocare pentru toți cei care lucrează în universitate. Deci, din punct de vedere principial, suntem deschiși la orice fel de colaborare. Mai mult, dorim, pe lângă modalitățile clasice de pregătire, să diversificăm area de pregătire și modul de a răspunde acestei cereri. Una dintre căi ar fi aceea de a răspunde unor solicitări punctuale venite din partea beneficiarilor noștri, indiferent de natura ONG-urilor, de natura unor firme care vor să dezvolte anumite programe. Există această posibilitate. Există în cadrul facultății un institut care se numește Virgil Magiaru, care, printre alte obiecte de activitate, are și acesta de a răspunde cererii potențialilor beneficiari pentru cursuri în afara curiculei. Cursuri care sunt condiționate de existența unui plan de desfășurare, de existența unei curicule bine definite, de un număr de ore care este obligatoriu de parcurs, implicit toate acestea fiind finalizate prin emiterea unui atestat, a unui document care să ateste pregătirea și a unui număr de credite care se obține pe baza pregătirii efective. Atât din punct de vedere a
orilor desfășurate față în față, cât și a pregătirii colaterale pe care o ar presupune un astfel de curs. Deci nu este niciun fel de problemă să includem un astfel de curs în ceea ce înseamnă oferta facultății. Cu siguranță. Mă refer tot la colega despre care spuneam că și-a făcut doctoratul. Conducătorul de doctorat a fost tot din cadrul facultății, deci există colegi care au astfel de preocupări, fără să fie neapărat titular unui curs în momentul de față pe domeniu, dar care știu, cunosc, au urmărit, s-au documentat, atât din punct de vedere teoretic, cât și din punct de vedere practic, asupra problematicii specifice. Nu. Curs sau program cu finanțare privată în derulare nu există. Au existat astfel de cursuri, încă o dată, la cererea oricărui beneficiar. Poate să fie o cerere formulată de către un angajator și atunci finanțarea este din partea angajatorului. Pot să fie cursuri care sunt solicitate de cerințele specifice pieței muncii și atunci, în mod individual, fiecare cursant și-a finanțat astfel de cursuri.